Salutare! Astăzi vom parcurge o mică bucată din Via Transilvanica în drumul nostru spre Cioclovina Mioritic Fest. Am plecat din localitatea Ponor, unde am venit cu trenul și după cum spuneam, vom urmări marcajul T pentru Via Transilvanica, iar la un moment dat ne vom despărți și vom ține dungă roșie spre Cioclovina. Deja am traversat satul Ponor, foarte mioritice împrejurimile. Iar acum îi dăm spre Ohaba Ponor. Ne-am întâlnit și cu câțiva drumesc care vor parcurge Via Transilvanica și până ne separăm vom merge împreună cu ei. Ne vedem cu următoarele impresii. Ușor, ușor mă apropii de punctul în care traseul bandă roșie spre Cioclovina se va separa de Via Transilvanica și ne vom separa și de prietenii de drum care vor continua spre fundătura Ponorului, iar noi mergem spre fundătura Ponorici. Până aici am făcut circa o oră 30 din gara Ponor și mai sunt câteva minute până la intersecție. Suntem în zona satului Federi ca și punct de reper și am început să întâlnim pe lângă marcajul T, specific Via Transilvanica și dunga roșie pe care trebuie să urmăm în continuare. Probleme cu câinii nu am avut încă și îi dăm înainte, vedem ce mai găsim. Continuare pe bandă roșie în drumul spre Cioclovina. Traseul este destul de clar, nu sunt foarte multe marcaje, dar practic se ține acest drum principal care merge printre fânețe, coline, căsuțe, foarte pitoresc totul. Iar pe aici, printre acești copaci, undeva pe acolo se vede masivul retezat. A plouat destul de mult, iar din cauza minereurilor din această zonă, bălțile sunt roșii. Acum drumul mai coboară puțin și vom intra prin pădure. După o scurtă pauză de masă, am mai urcat puțin și peisajele s-au deschis foarte mult. Deja ne apropiem de culme, ca să zic așa. Și în vreo 2 ore ar trebui să ajungem spre cătunul Cioclovina. Foarte interesant că pe aici, deși suntem destul de sus, încă există electricitate pentru cele câteva gospodării. Aici tovarășul de drum, Radu. Ne apropiem de fundătura Ponorici și peștera Ponorici după vreo 45 de minute de bălăureală, pentru că am reușit să pierdem poteca care are marcaje destul de rare, care nu sunt foarte vizibile. Uneori drumul este cam ca acum, iar pe la umbră au fost destul de multe noroaie și am trecut cu greu. Deci,
pe acest traseu, de a avut destul de mare grijă pe unde mergi, pentru că poți oricând să pierzi poteca. Dar în rest, peisajul foarte frumos. Am ajuns și la fundatura Ponorici, iar aici în zonă va trebui să căutăm și peștera cu același nume. Iar undeva pe aici prin spate ar trebui să fie fundatura Ponorului. Când am urcat omul în februarie, am scăpat milimetric de ploaie, a fost grindină. Pe aici drumul era inundat acum 10 minute. Noroc cu punctul Salvamont de la intrarea la festival, eram la 5 minute de locul unde se desfășoară și a început să plouă exact când eram în fața cortului. Și am scăpat perfect uscați. Vine! Mamă, cum să văd noria în spate. Hei, tu... Domnișoara? Da. Uite ce nori, zici că ești cu căsute, știi, cu da, nori la cap. Da, nu uitam că m-ai făcut atentă, foarte mișto. Am pornit din Cioclovina și astăzi facem o drumeție spre fundătura Ponorului. Să vedem cât vom face până acolo. Este prima dată când merg pe undeva pe unde nu cunosc traseul și
nici nu va trebui să-l cunosc, pentru că avem alt conducător al grupului. Și am mers prin multe pajiști. Două familii de porumbei sălbăticite. Ați văzut? Da, da. Fantastic. Mare lucru, mă. Scot pui acolo, stâncă. Mă, mie să nu-i prinde unii, că trebuie să-i stai ca pui. Ce șansă? Păi mai ușor să intri în peste. Vreva fi. Acum atenție la cap. Aici, peste iarnă, sunt niște formațiuni de gheață foarte faine. Deci, e tanul mai departe. Da. Nu, ponorici. Da, ne punem fontanele și ne punem? Stai așa un pic. Nu asta e de la asta. Uite ce fain e particula asta de apă. Atenție la cap! Mai câte? Am plecat de la peșteră și continuăm drumul spre fundătura ponorului. Foarte aproape de fundătură, ne-am reintersectat și cu Via Transilvanica. După cum spuneam și în ziua de ieri, am avut o bucată comună. Nu au fost câțiva câini, dar în fericire erau în curte. Mm-hmm.
Mă plângi? Da. Mai 3-4 de ani cu câte mă. Mă lăsăm prea de ce. Ia uite, ce pescat. Gata, te duci. Gata, te duci. Hai. Am ajuns la fundătură. E fundătura. Și un cadru mai amplu cu fundătura ponorului. Și înapoi spre Cioclovina, prin fundătura Ponorici. M-am orientat după umbre. Deci s-a făcut ziua din nou, practic. Da? M-am orientat după umbre, nu pot să-mi dau seama care e locul. Să știi că ai fost foarte inspirat. Da. Ce vreau.